se apropie de mașina de autostart cei 6 participanți la această cursă. Premiul Băneasa, vă reamintesc, cu un fond de premiere de 3.000 de lei. 2300 de metri se vor alerga în această cursă, ultima a zilei. Dintr-un moment în altul vom vedea startul oficial al acestei curse. Deocamdată caii se grupează în spatele mașinii de autostart. Se intră în linia dreaptă din fața tribunei hipodromului din Mangalia. Sunt ceva dificultăți cu acest start. Atențiune! Start! Și acum se anunță startul oficial în această cursă. Conduce numărul 1, urmează numărul 3 Cerberus BD, urmat de Viking, apoi cu numărul 6 Conosan, vine pe urmă calul cu numărul 5 este vorba de Volcano CD, încheie acest grupaj al cailor. Paprika, Iapa Roib cu numărul 2 în frunte, în continuare Cerberus BD, condus de Nicolae Dogaru, pe poziția secundă Viking, iar pe locul 3 Conosan. 1, 3, 6, aceasta este ordinea în acest moment când se parcurge linia dreaptă de pe partea opusă tribunei, de aici, de pe hipodromul din Mangalia. S-a apropiat Viking de liderul acestei curse, Cerberus BD, care rămâne însă în frunte. În spatele lor imediat este Conosan. Cei trei s-au distanțat de urmăritorii lor. Paprika a rămas mult în urmă. Cei trei cai, nu, de fapt toți caii sunt acum pe turnantă. Ordinea este 1, 3, 6 în fruntea cursei. Încearcă să accelereze Viking, rămâne însă în frunte Cerberus BD. Pare că a pierdut un tempo Conosan acolo. Aceeași ordine, 1, 3, 6 în fruntea cursei. S-au apropiat și ceilalți doi cai, a rămas mult în spate doar Paprika. Conduce Cerberus BD, urmat de Viking. A trecut Samuel, cel cu numărul 4, pe locul 3 în această cursă. Al patrulea este Conosan. Caii cu numerele 1 și 3 sunt în fruntea cursei, urmează cei cu numerele 4, 6 și 5. Acum Conosan a trecut din nou pe locul 3. Se iese din turnantă, se intră în linia dreaptă pe partea cealaltă de tribuna hipodromului din Mangalia. A preluat conducerea Viking, cel care a reușit să-l depășească pe Cerberus BD, a aflat mult timp la conducerea cursei. Vine din spate Conosan, care este acum în poziția a 3-a. Pe locul 4, calul cu numărul 4, Samuel. Conduce Viking, urmat de Cerberus BD. S-a intrat în turnantă. În curând concurenții vor intra în ultima linie dreaptă. Pe primul loc Viking. A trecut Conosan pe poziția secundă. Al treilea abia acum Cerberus BD. S-a intrat în linia dreaptă din fața tribunei. Se aude clopotul, semn că s-a intrat în ultimii 200 de metri în această cursă. Pe primul loc este Conosan, urmat de Cerberus BD și de Viking. Câștigător deocamdată neconfirmat în această cursă Conosan, calul cu numărul 6, clasați cei cu numerele 1 și 3, Cerberus BD și Viking. A urmat apoi Samuel și Volcano câștigător GT. calul numărul 6, clasați cai numerele 1 și 3. Rezultat provizoriu. Rezultatul este provizoriu, vom aștepta confirmarea. Așadar, câștigător calul cu numărul 6, nu cred să existe dubii, apoi calul cu numărul
1 la mare luptă, i-a luat fața Cerberus BD, calului cu numărul 3 Viking, a urmat apoi Samuel, calul cu numărul 4 Volcano CD,